Despre fibrele naturale și ce ar trebui să purtăm pe piele. S-a tot spus și s-a tot insistat. Am scris un articol cândva prin 2012 pe site-ul meu ligiapo.com în care spuneam este nevoie să purtăm fibre naturale. De ce? Fiindcă pielea, acest organ, cel mai mare organ pe care îl avem, prin porii ei respiră și atunci când noi purtăm haine de poliester sau sintetice, aceștia sunt blocați sau intră microplastice în ei și blochează. Microplastice de la aceste haine, poliester, din poliester, polare, viscoză, toate variantele de materiale sintetice. Și da, preferăm bumbacul, preferăm inul, preferăm lâna și acum am un plover de lână pe mine pe care îl iubesc, nu mor după acest design și așa, este un plover austriac, dar îmi place ideea de a fi de lână și de a fi, iar pe dedesubt am un tricou de bumbac. Știu că nu o să fie 100%, mai ales, hai că la lână poate mai găsim 100%, dar la bumbac mai găsim un 5% elastan, sau e bine și așa decât nimic. La fel și la șosete, fibre naturale, la fel și la lenjerie intimă, bumbac, dacă ar fi ideal organic sau bio, în special la copilaj, dar nu numai. Deci nu e o chestie doar pentru copii și atât. Și la noi adulții contează aceste lucruri. De asemenea, hainele și lejeria intimă, sintetică, poate afecta sănătatea organelor genitale. Sunt atât de multe studii care spun asta. Sau sănătatea tractului urinar. Nu purtați poliester. Stați departe de tot felul de mai ales pentru haine pentru dedesubt, și aici mă refer la tot ce este în contact cu pielea. Stați departe de poliestere și hainele care nu lasă pielea să respire în mod natural. Am înțeles că există tot felul de firme și românești care fac din cânepă sau din in, într-adevăr sunt prețuri mari și multă lume acum se uită de 2 ori și spune mai bine plătesc o factură decât să-mi cumpăr o bluză de in. Dar nu uitați de magazinele second hand și acolo prețurile s-au mărit foarte mult. Dar sunt anumite zone din țară, cum ar fi zona Făgărașului, unde sunt foarte multe magazine second hand cu prețuri încă ok, cred că n-am fost din spusele altora. Și luăm haine de bumbac, haine de in pe care le băgăm la 95 de grade, le spălăm cu oțet, sare și bicarbonat ca să eliminăm din ele toate acele reziduri de pesticide folosite atunci când înainte de ambalare, știți că sunt camere speciale în care sunt băgate hainele pentru trimis la second hand-uri. Sunt camere cu povestea o prietenă care a avut un second hand, zicea că m-am dus în Germania și erau tot felul de camere de astea imense în care se băgau loturi întregi de haine la un soi de abur cu pesticide mai ales și ca să elimine tot felul de insecte și tot felul de paraziți de pe ele, plus dezinfectați foarte mulți. Mirosul acela specific de haine de second hand care este foarte greu, chiar și după spălări foarte multe. Dar vă spun că dacă le puneți cu oțetul dizolvă în general tot ce înseamnă detergenți, urmele de detergenți vechi, urmele de dezinfectanți și tot felul de substanțe din acestea de curățare chimică, și le diluează inclusiv balsamul acela de rufe și tot felul de chimicale care sunt pe ele. Așa că aceasta este o opțiune. Întotdeauna noi am spus că, am spus și în cartea de jurnal unei mame despre aceste haine pe care le cumpără second hand, nu cumpăr mizerii, nu cumpăr lenjerie intimă, nu, doar nouă cumpărăm, vă dați seama, și șosete, dar hainele în general, cum e și plovorul acesta, cum e și tricou de pe mine, tot la fel. Deci nu are rost să dăm prețuri foarte mari pe niște haine care le putem găsi la un preț mic. Și la fel, cineva îmi spunea, păi cum să le iau din second hand, că au fost purtate de oameni. Păi cele pe care le iei noi din magazin au fost nu neapărat purtate, unele au fost returnate, da, și au fost purtate, că nu așa fac mulți oameni în zilele noastre. Sau atât de multă lume le probează că deja, când vezi că vorbeam cu cineva dintr-un magazin din acesta de haine și spunea, păi doar produsul acesta a fost purtat de peste 300, nu purtat, probat de peste 300 de oameni, valabil și la încălțări. Deci vă dați seama ce e acolo. Tot mă încurc, probat de atât de multe ori că deja e ca și cum ar fi purtat. Și eu prefer să iau un produs second hand care arată ca nou și care este de o calitate necomparabilă cu
orice produs pe care îl cumpăr nou. Voi știți că calitatea produselor din România este total diferită de calitatea altor produse asemănătoare din Germania sau din alte țări sau din Statele Unite. La noi vin de cele mai multe ori resturile și nu știu, nici nu vreau să judec partea asta, dar eu prefer aceste haine fiindcă le pot dezinfecta și le pot curăța corespunzător. Și da, cum am spus, lenjerie intimă doar nouă, că nu e vorba de a face un compromis acolo. Și la prețuri foarte mici. Dacă ar fi să le cumpărăm online, chiar și second hand, sunt mărișoare, 60-100 de lei un plovor, 200 de lei de lână, pe când într-un second hand îl găsești cu 10-15 lei sau, dacă ai noroc, într-o zi cu reducere și 2-3 lei. Deci depinde de la oraș la oraș, depinde de vă duceți, depinde de la ce sursă apelați. Și din nou o spun, căutăm fibre naturale, căutăm fibre care să ne lase porii să respire.